O privire de ansamblu asupra grădinii e binevenită în această perioadă când se apropie cu pași repezi noul sezon de grădinărit. Facem astăzi lista cu tot ce avem de făcut acum, înainte de a veni primăvara, ca să nu ne găsească nepregătiți. Grădina BioLegumix, inspirație pentru grădinarii amatori. Și cum orice listă e bine să o faci cu creionul pe hârtie, facem o schimbare de decor. Deci o să iau foaia asta mare de hârtie și o să o pun aici și o să notez pe ea cu liniuță una sub alta toate treburile de care spuneam că trebuie să ne ocupăm. E bine să avem o agendă în care să notăm absolut tot ce se întâmplă în grădină. Eu am chiar o agendă cu arc și e foarte utilă. O să spunem așa ca să fie acoperitor. Agenda grădinarului. Am agenda asta din 2013. An în care am ajuns la concluzia că trebuie să notez tot ce semăn, plantez, când, cum, ce probleme am avut, cum și dacă am intervenit, dacă și cu ce am stropit și dacă am avut rezultate. Și știți ce am observat? Odată cu trecerea anilor, am început să fiu tot mai atentă la anumite aspecte, să observ mai mult ce se întâmplă în această mică, mare lume de plante cultivate și sălbatice, cu gâze mai bune sau mai rele, cu animăluțe, deasupra și sub pământ, pe soare, pe ploaie, pe vânt, iarna, vara. Deci vom scrie tot în agenda grădinarului. Puteți să-i dați un nume, a mea se numește foarte inspirat, zic eu, agenda de bucurii. Și ce e bine să facă grădinarul iarna? Să facă planuri, să facă planul grădinii. Scriem aici iarna. Am învățat de-a lungul timpului că o bună planificare a grădinii poate să scutească foarte multă muncă și nu numai muncă, ci și cheltuieli inutile. Ce conține acest plan? Conține schema grădinii și ce vrem să cultivăm în grădină în acest an. Cam așa arăta grădina mea în 2013 și am găsit aici în 2018 când grădina deja crescuse și făceam acest plan în Excel. Nu vă arăt planul din 2023, că o să vă speriați câte culori și liniuțe avem pe aici. Să trecem la lucrurile simple. Și ce conține acest plan al grădinii? Conține terenul, un desen cu terenul și cum este el organizat. E ca și când am privi grădina de sus. Și voi desena aici pe hârtie. Putem să punem toată proprietatea, să desenăm și casa, și sursa de apă, și copacii mai mari din jurul grădinii sau chiar din grădină, cei care umbresc destul de mult, ca să putem ține cont de umbra pe care ei o creează. Sau putem să desenăm într-un chenar strict terenul pe care vrem să-l cultivăm cu legume. Încercăm să încadrăm totul într-un chenar mare, în care, dacă avem straturi permanente, le desenăm așa cum sunt. Dacă avem doar o parcelă, ne imaginăm cam cum am vrea să o împărțim. Dacă avem un sistem de picurare, probabil că vom ști exact cam câte straturi și cum se vor situa ele, în funcție de cum este organizat sistemul de picurare. Dacă nu, recomandarea mea este să faceți straturi cât mai lungi și pe toată grădina să organizați cât mai simplu totul pentru a putea instala cu ușurință un sistem de picurare cu furtune, care în principiu sunt lungi și drepte. Chiar dacă ne imaginăm o grădină cu mai multe forme, care arată foarte bine pe hârtie și probabil și în realitate, trebuie să ne gândim că s-ar putea la un moment dat să avem nevoie să irigăm, adică să folosim o instalație de picurare și ne va veni foarte greu să o instalăm dacă straturile nu sunt organizate și ușor accesibile. Ar fi lucrări în plus, cheltuială, mizerie și nervi consumați. Chiar vă rog să-mi spuneți în comentarii dacă aveți probleme cu organizarea grădinii sau dacă ați făcut greșeli mari care v-au costat foarte mult timp sau bani. La capitolul ăsta suntem campioni.
acum să trecem și aici la organizarea terenului. Avem mai multe variante, straturi simple, straturi înălțate sau paturi, sunt acele straturi mărginite de lemn, lăzi, cum le spunem noi. Mai avem varianta de solar sau seră și ar mai fi varianta cu cultivarea în containere sau ghivece mari. Următoarea întrebare pe care ne-o punem este: ce cultivăm? Tot aici în agenda am un tabel cu legumele, cu clasificarea botanică pe familii și cu denumirea în limba latină, denumirea științifică. Când vreau să cer mai multe informații de pe internet sau când caut în cărți în alte limbi, pot să caut după denumirea științifică și voi afla foarte multe informații. Grădinarii cu experiență știu cam cât să cultive și, bineînțeles, ce merge la ei în grădină și nu mai au probleme cu a-și organiza spațiul, câte roșii, câți ardei, câte vinete și așa mai departe, toate legumele pe care le cultivă. În schimb, pentru cei începători, eu am arătat și anul trecut cum putem să facem un calcul la morcov, cam câți morcovi să cultivăm să ne ajungă, și vreau să vă dau astăzi un exemplu foarte simplu în legătură cu ceapa. Ceapa este o legumă pe care toată lumea o cultivă, se cultivă foarte ușor și când o cultivăm din arpacic, o să iau din nou creionul aici pe hârtie, că mi este mult mai ușor și nu vreau să încurc tabelul de acolo. Deci spuneam că ceapa o cultivăm undeva la 4-5 cm distanță și considerăm că din 2 în 2 vom mânca această ceapă ca și ceapă verde, rămânând ca bulbii de ceapă să se dezvolte din plantele care rămân din 10 în 10 cm. Deci vom avea 10 bulbi pe 1 metru lungime de cultură. Acum, fiecare familie știe cam câtă ceapă consumă. Uite, luăm un calcul, de exemplu, că avem o medie de o ceapă pe zi, care înseamnă 365 de cepe într-un an. Și mai folosim și ceapă pentru conserve. 10 kg de ceapă. Dacă luăm în medie 80 de grame o ceapă, avem cam 125 de cepe. Cu cele 365 rezultă în total 490 de cepe, aproximativ 500 de cepe. Ce înseamnă asta? Dacă avem 10 bulbi pe 1 metru lungime, vom avea nevoie de 50 de metri lungime plantați cu ceapă. Ce înseamnă asta? Că dacă avem un strat lung de 10 metri și punem ceapa la 20 de centimetri distanță, cu 10 centimetri între bulbi la final, vom avea nevoie de 5 rânduri de ceapă de lungime de 10 metri. Grădinarii trebuie să se gândească cum planifică în teren plantele cultivate, astfel încât să țină cont de ce au avut anul trecut pe fiecare parcelă și să respecte cât mai mult posibil rotația culturilor. De asta spun că e bine să notăm tot. În principiu, trebuie să ținem cont de familia din care face parte fiecare legumă și să încercăm să nu revenim cu plante din aceeași familie pe o parcelă timp de 3-4 ani dacă se poate. În rotația culturilor se ține cont de lungimea rădăcinilor și de nivelul din sol de la care fiecare plantă își extrage nutrienții. De asemenea, de nevoia de nutrienți a plantelor și de capacitatea de a asimila și de a lăsa în sol anumite substanțe nutritive. Și se mai ține cont și de dăunătorii și bolile comune pe care le au plantele. Pe de altă parte, există plante care au o perioadă mai scurtă până la cules și se dezvoltă mai bine la temperaturi mai mici. Pe acestea le putem cultiva primăvara de vreme sau toamna târziu, cum ar fi, de exemplu, salata, spanacul, mazărea. Imediat după cules, putem cultiva alte plante care stau mai mult pe teren
Și în felul acesta putem valorifica mai mult pământul pe care îl avem, folosind metoda numită culturi succesive. Când facem planificarea culturilor, ținem cont și de faptul că printre plantele înalte putem planta și alte plante mai pitice, care se împacă cu cele înalte și suportă semiumbra. Această metodă se numește de culturi intercalate. Așa cum am plantat eu, de exemplu, anul trecut, țelina de rădăcină printre roșii și am avut rezultate foarte bune. Trebuie să ținem cont de suprafața pe care o ocupă fiecare plantă și de densitatea la care se seamănă sau se plantează, să păstrăm distanțele și între rânduri și între plante și să avem grijă să nu le prea înghesuim, pentru că vorba românului rarul umple carul și desul umple fesul vine din experiența din grădinărit. Există și asocieri favorabile între legume, cum ar fi, de exemplu, morcovul cu ceapa sau prazul cu țelină sau morcov, legume care își resping reciproc dăunătorii. Există și flori care ajută foarte mult la atragerea insectelor polenizatoare și găzduiesc insecte prădătoare și ajută la respingerea insectelor dăunătoare. Sau atrag insecte dăunătoare mai mult decât plantele care produc legumele. Fiecare culoare de petale și fiecare parfum de floare are rolul lui. Le numim plante companion. Crăițele, gălbenelele, cosmos, limba mielului, lophanthus, condurașii sunt doar câteva exemple de flori companion. Diversitatea în grădină este cheia unei grădini sănătoase, fără dăunători în exces. Hello! Pentru a îmbunătăți calitatea solului, îmbunătățindu-i structura, pentru a oferi microorganismelor din sol hrană, pentru o sursă bună de mulci, pentru tratarea biologică a solului și pentru înăbușirea buruienilor, beneficii despre care am discutat mult pe acest canal, luăm în calcul să cultivăm și îngrășăminte verzi, înainte și după culturile principale. Următorul punct în agenda ține de verificări și achiziții. Și dacă tot am stabilit ce vom cultiva în grădină, prima verificare pe care o facem este în privința semințelor. Din semințe putem face răsaduri sau putem semăna direct. Veți găsi pe canal un videoclip în care am scos în evidență avantajele și dezavantajele fiecărui tip de cultură. Puteți să-l vedeți și să alegeți în cunoștință de cauză. Există câteva legume mult iubite de români, care sunt mari iubitoare de căldură și care de obicei se cultivă din răsad, roșii, ardei și vinete. Tot ce trebuie este să decidem dacă vom face propriile răsaduri sau le vom cumpăra de la producătorii profesioniști. Și nu sunt singurele răsaduri pe care le putem cumpăra de acolo. Aici fiecare decide în funcție de experiența pe care o are și de condițiile pe care le poate oferi răsadurilor. Dacă nu aveți posibilitatea să le oferiți condițiile necesare de lumină, temperatură și umiditate corespunzătoare, va fi foarte complicat pentru răsaduri să supraviețuiască și să fie de calitate. Să zicem că vom face noi răsadurile și atunci vom avea nevoie de semințe, de roșii, ardei, vinete, varză, gulii și toate celelalte legume pentru care intenționăm să facem răsaduri, dar și pentru cele care se seamănă direct. În primul rând, verificăm ce semințe avem deja, recoltate de noi sau cumpărate, care încă nu au expirat. Dacă avem dubii în privința gradului de germinare a semințelor, putem face foarte simplu o verificare. Și v-am arătat în anii trecuți două metode. Una semănând în ghiveci simplu, câteva semințe și urmărind câte răsar de fapt, și alta mult mai rapidă și mai curată, folosind benzi de hârtie sau șervețele. O să vă las un link în descriere să vedeți această metodă foarte practică. Odată semințele puse la punct, vom putea începe să facem propriile noastre benzi cu semințe, dacă nu ne place să rărim rădăcinoasele, de exemplu, și vrem să facem totul foarte rapid și fără bătăi de cap.
Pentru răsaduri vom avea nevoie și de vase în care să le semănăm și să le repicăm. Pornind de la numărul de răsaduri dorit, facem o evaluare privind necesarul de recipiente. Verificăm care mai sunt bune de anul trecut și achiziționăm, dacă nu, tăvi alveolare și pahare sau ne producem alte vase din deșeuri de plastic sau de carton recuperate. Tot iarna avem timp să pregătim și substratul pentru răsaduri, mai ales dacă facem răsadurile în casă, așa cum sunt câțiva ani de când vă tot arăt eu pe acest canal. Putem să pregătim din timp tot ce avem nevoie. Cumpărăm turbă, perlit sau vermiculit, cernem compostul, vermicompostul, pregătim absolut totul, facem combinațiile și așteptăm momentul ideal pentru semănat. În privința celui mai bun substrat pentru semănat, am făcut anul trecut un videoclip cu experimentul în care am cercetat 6 tipuri de substraturi și vă invit să vedeți ce rezultate interesante am avut. Urmează să postez în curând partea a doua cu substraturi pentru repicat. Dacă vrem să facem răsaduri în casă, vom avea nevoie și de becuri pentru răsaduri. Experiența mea îmi spune că, cu toate că avem ferestre foarte mari și orientate în toate punctele cardinale, oricât de multă lumină ar trece prin fereastră, nu tot timpul este suficientă pentru a produce niște răsaduri de calitate. Există lămpi speciale sau putem improviza destul de bine folosind niște becuri cu caracteristici apropiate de cele ale luminii naturale și să avem astfel cu răsadurile rezultate mult mai bune. Odată ce răsadurile vor fi gata și va veni vremea bună când le vom putea scoate afară, trebuie să fim foarte atenți cu protecția lor. Și pentru asta, un mini tunel consider că este ideal, dacă nu, măcar folia de agril care se pune direct peste plante. Deci trebuie să scriem aici, să verificăm dacă avem tot ce trebuie pentru mini tunel și avem aici mai multe aspecte. Folia de polietilenă cu care se acoperă tunelul. Avem grijă de asemenea să verificăm dacă arcele pentru tuneluri mai sunt bune, dacă mai trebuie să completăm sau pur și simplu trebuie să facem rost de altele pentru că o luăm de la zero și pentru prima dată construim un mini tunel, care de altfel este foarte util pentru protecția plantelor de-a lungul întregului sezon de grădinărit. Când o să trec totul pe curat, o să pun aici la punctul 2 verificări, reparații și achiziții, pentru că sunt destul de multe și de reparat pe timpul iernii, așa cum ar fi uneltele de grădină și mașinăriile. Trecem în revistă toate uneltele, sculele și mașinile de care dispunem pentru grădină. Le reparăm, le dezinfectăm, le ascuțim, le ungem pe cele vechi ca să fie pregătite pentru atac. Dăm și o raită prin magazine sau pe internet să vedem ce unelte au mai apărut care ne-ar putea ușura munca. Când vremea ne permite, facem câteva verificări de rutină și în grădină. La straturile înălțate, lăzi cum le spunem noi, pentru că mereu necesită reparații, mai ales dacă sunt din lemn netratat, așa cum se recomandă pentru a nu introduce substanțe toxice în sol. Deci trecem aici și că verificăm straturile înălțate. Verificăm de asemenea și solarul, vedem în ce stadiu mai este folia, dacă avem suficiente cleme, clipsuri, agril pentru protecția plantelor, dacă sistemul de udare cu picătura trebuie îmbunătățit, cu piese sau furtune noi. Nu uităm nici de capcanele lipicioase, atât de utile în depistarea din timp a insectelor în solar. Deci am verificat și solarul și am tras concluzia că sunt de cumpărat cam multe materiale anul ăsta. Un capitol important pentru un grădinărit de succes este apa. Și o sursă de apă este apa de ploaie. Ca să putem să recuperăm toată apa de ploaie care curge pe toate acoperișurile din curtea noastră, de pe casă și de pe toate anexele, trebuie să avem multe butoaie. Verificăm butoaiele pe care le avem
și mai achiziționăm și altele, facem gropi, eventual o groapă mare într-o parte mai joasă a grădinii, în care apa să se strângă încet, încet și pe care să o putem folosi tot pentru a uda în grădină. Deci trecem aici vaze pentru apa de ploaie. La noi a mai nins puțin între timp și sperăm că va fi zăpadă și mai spre primăvară, când vom putea să strângem apa în butoaie și nu va mai fi pericolul de a îngheța și a crăpa butoaiele, cum v-am arătat că am pățit în anii trecuți. Mai aproape de primăvară, când vremea și temperaturile ne permit, facem tăierile la pomi, toaletăm arbuștii fructiferi și tufele decorative și facem stropirile de iarnă la pomi și arbuștii fructiferi. Eu nu mă ocup personal de toaletarea pomilor fructiferi, ci apelez la un specialist cu care vorbesc din timp să pună și mica noastră livadă pe listă. Sunt lucrări care trebuie făcute la timp și sunt anumite specii care necesită toaletare de iarnă înainte de a apărea mugurii. Iar dacă intenționăm să plantăm tufe sau pomi, alegem cu grijă locul pentru ei și în măsura în care pământul nu este înghețat și ne permite, putem să facem gropile acum dacă nu le-am făcut încă din toamnă. Tocmai am făcut un schimb de mesaje cu un prieten grădinar de pe internet. Am o grămadă din ăștia și îmi spunea că a terminat de făcut curățenia în solar și a construit și o răsadniță pe care o va încălzi electric. Mi-am dat seama că aici, la verificăm solarul, ar mai fi niște puncte pe care o să le scriu aici și o să le trec pe curat frumos la locul lor. Și ar fi așa: în primul rând, curățenia în solar, dacă nu am apucat să o facem. Apoi putem semăna îngrășăminte verzi ca să fie la locul potrivit în momentul în care vine căldura. Bineînțeles, dacă timpul ne permite și nu cumva e înghețat și solarul. Și dacă solarul nu e ocupat ca la mine cu salate și alte verdețuri. Și de asemenea trecem aici și răsadnița. Pentru cei care preferă să facă răsadurile în solar. Mie îmi place la căldurică, recunosc. Ce mai puteți face tot pentru solar sau chiar și pentru afară este o masă specială pentru răsaduri, care are și tunel deasupra și are și un sistem de udare și de eliminare a apei automat, foarte simplu. V-am arătat într-un videoclip anii trecuți și o să găsiți linkul în descriere. Iarna afară e frig, noaptea vine repede, avem timp mult mai mult pentru documentare. Este o vorbă celebră: nu trebuie să ne oprim din învățat niciodată, pentru că viața nu se oprește niciodată să ne dea lecții. Viața în grădină e foarte complexă și, din fericire, avem acum posibilitatea să ne documentăm foarte rapid și ușor. Important este să alegem surse de încredere și bine documentate. Deci trecem aici 4, un capitol foarte important: documentare, învățare continuă. Am scos această listă la imprimantă. Cam așa arată. E mult mai curată și mă liniștește pentru că știu că voi bifa aici pe rând tot ce am scris și în felul ăsta nu va rămâne nimic nefăcut și nerezolvat. O lipesc aici într-o agendă nouă, pentru că agenda mea de bucurii s-a umplut până la ultima pagină. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.